Iubiți frați și surori, ne bucurăm pentru că Domnul a lucrat minunat în seara zilei de astăzi, pentru că am văzut Duhul Sfânt la lucru și mai mult decât atât, Domnul în seara aceasta a mai scris numele cuiva în cartea vieții mele. Aleluia! Și lucrul acesta îi mulțumim noi. De fapt, scopul lui Dumnezeu este mântuirea noastră. Amin. Scopul lui Dumnezeu este mântuirea noastră. Slăviți să fie Domnul. Iar despre bucuriile care ni le dă Domnul în biserică, când venim în casa Domnului și în prezența Domnului, noi venim aici mai buni și plecăm din biserică mai buni decât am venit. Amin? Amin. Nu știu în ce măsură a fost inima ta plină de bunătate sau cât de bucuros ai fost când ai venit sau când ai intrat în biserică, dar cu siguranță când vei ieși din biserică, ești plin de bucurie. Și această bucurie nu ne dă decât numai Domnul Iisus. Slăvit să fie Domnul. Cred că am mai amintit eu lucrul acesta în biserică, că despre santalul acela. Știți de ce? Vă mai reamintesc? Pentru că de multe ori venim cu necazurile și cu cererile și cu bolile și cu neajunsurile și cu lucrurile care ne apasă înaintea Domnului în biserică și le lăsăm aici, pe brațul Domnului. Și Domnul le rezolvă. Glorie! Și când ieșim din prezența Domnului și când ieșim din casa Domnului, ieșim plin de bucurie. Amin, Doamne! Și în casele noastre, acolo unde intrăm plin de bucurie Duhului Sfânt. Amin! Cei de afară, sau cei care n-au fost la biserică, trebuie, frați și surori, să vadă în noi, care am ieșit din prezența Domnului, o bucurie. Amin! Trebuie să vadă în noi și să se manifeste bucuria aceea care am avut în biserică. De multe ori ne întreabă frații cum a fost la biserică. De regulă copiii mei mă întreabă când vin, când ies de la biserică, când ajung acasă, primul lucru care mă întreabă copiii spune cum a fost la biserică. Și plin de bucurie și de bucuria care mi-a dat-o Domnul, îi spun, dar nu se vede. Nu se vede, slăvit să fie Domnul. Amin! Când ești din prezența Domnului, când ești din prezența Duhului Sfânt, trebuie să se vadă că în noi radiază bucuria Duhului Sfânt. Amin! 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 A fost o femeie în care a auzit de înțelepciunea lui Solomon. Și a trebuit să vadă ce-i cu înțelepciunea lui. Și cu ea i-a adus multe daruri. Printre darurile acelea a adus și un lemn de santal. Frumos, mirositor. Numai că omul acesta a găsit cu cale să facă din lemnul acela, din santal, pălimare, pare, mâna curentă, la casa Domnului, una, și din lemnul acela santal a făcut instrumente în casa Domnului. Oamenii care se suiau la templul Domnului au trebuit să pună mâna pe mâna curentă aceea a lemnului santal, de santal. Când puneai mâna pe lemnul acela, mâinile tale miroseau a lemn de santal frumos. Și când oamenii ieșeau din templul Domnului și ieșeau cu oameni și dădeau mâna cu alți oameni de afară, mâinile lor, la rândul lor, miroseau a santal. Și știți ce spunea? Știu de unde vin. De unde vin? Vin de la templul Domnului. De ce? Pentru că mâinile tale miroase a lemn de santal. Singurul loc unde lemnul de santal mirositor este templul Domnului.
fi de la casa Domnului. Mai mult decât atât, împăratul a găsit cu care să facă din lemnul de sandal arfe și alăute. Când lăudau pe Domnul, casa lui Dumnezeu se umplea de mirosul acela plăcut de sandal. Și până și hainele celor ce stăteau în templul Domnului miroseau a lemn de sandal frumos. Și când plecau și mergeau și se întâlneau cu oamenii, până și hainele lor miroseau frumos a lemn de sandal și își dădeau seama că a fost în prezența Domnului. Când ieșim de aici, trebuie ca fețele noastre să radieze bucurie și lumină, să se vadă că am fost în prezența Domnului. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze ființa ta. Dumnezeu să binecuvinteze inima ta. Dumnezeu să binecuvinteze casa ta. Să se vadă că ai fost în prezența Domnului. Iubiți frați și surori, spuneam eu că scopul lui Dumnezeu este mântuirea noastră. Slăvit să fie Domnul. De fapt, am găsit cu care să citesc, să fie citită două versete din Efeseni, capitolul 5, în ceea ce privește dragostea lui Dumnezeu. Știți în ce a pus fundamentul planului lui Dumnezeu? Dumnezeu care a fost fundamentul lui? Prima lucrare care a făcut-o Dumnezeu pentru mântuirea omenirii a fost pusă în dragoste. Pentru că Apostolul Pavel spune lucrul acesta, urmați, dar pilda lui Dumnezeu. Și această pilda lui Dumnezeu o găsim în Ion, capitolul 3, versetul 16. Și cuvântul Domnului vorbește astfel și spune așa, că atât de mult Dumnezeu a iubit în lumea, în care încât l-a dat pe singurul său Fiu să moară, pentru ca cine crede în El să nu piară, ci să aibă o viață veșnică. Iar în acest verset mi-am găsit în numele. În acest verset ți-ai găsit în numele. Știi care este, unde se include numele tău? Ca cine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Aleluia! În versetul acesta ți-ai găsit în numele. În versetul acesta mi-am găsit în numele. Cine crede în Domnul Iisus nu pierde, ci are viața veșnică. Slăvit să fie Domnul! Amin! Planul lui Dumnezeu, scopul lui Dumnezeu este mântuirea noastră. Ca să ajungă Dumnezeu la scopul Lui, am trebuit să-L trimită pe Hristos Domnul pe pământ, să ia o ființă umană, să ia un trup de om, să moară, să învieze și prin învierea Lui să ai tu viață veșnică. Amin! Lăudat să fie numele Domnului Iisus. Iar Apostolul Pavel ne spune nouă lucrul acesta. Fraților, dacă aveți ceva de vorbit, mă opresc. Urmați, dar pilda lui Dumnezeu. Apostolul Pavel ne spune nouă să urmăm și noi pilda aceasta a lui Dumnezeu, iubindu-le, având dragoste unul față de altul. Dumnezeu să ne dea. În inimile noastre să avem dragostea lui Dumnezeu. Cine zice că are dragoste în inima lui și nu iubește și nu iartă, s-ar putea să se înșele. O să vă dau o pildă cu doi frați în care unul era pocăit, iar celălalt nepocăit. Îi plăcea viața să umble prin baruri, să umble în lucruri neplăcute Domnului și la un moment dat s-a aprins într-o beție, într-un bar și s-au legat niște oameni de el, niște tineri de ei, în care el a luat un cuțit și l-a pus, l-a înfipt în altul și tăindu-l cu cuțitul,
Uh,